Împrejurările istorice în care au luat ființă bisericile din Bocșa Vasiova și Bocșa Română au fost grele și tulburi. Încă din toamna anului 1919, în diferite zone ale țării au început aspre persecuții împotriva credincioșilor baptiști. Cele două biserici au ființă concomitent prin stabilirea unor familii de credincioși baptiști care au venit aici pentru a-și câștiga existența. Adunării din Vasiova îi se alătură sora Vasa, plină de râvnă, în casa căreia o bună perioadă de timp a fost locul unde se întâlnea biserica pentru închinare. În această perioadă, progresul bisericilor a fost mic, nu au depășit numărul de 20-25 de membri, fiind vizitați ocazional de fratele Enașcu, frate care i-a încurajat în lucrare, i-a organizat ca biserici. Pentru susținerea lucrării începute în Bocșa au venit în mai multe rânduri grupuri de frați de la Reșița, Fârliuc, Doclin și din alte biserici apropiate. Chiar de la înființarea bisericilor, credincioșii au avut de făcut față unor greutăți mari, datorate prigoanei destrănțuite împotriva baptiștilor, acestea culminând cu închiderea caselor de rugăciune în timpul guvernării antonesciene. Prin acțiunea de industrializare a țării, o parte din locuitorii satelor din jur s-au mutat la Bocșa, printre care și unele familii de baptiști. În această perioadă se stabilește fratele Răgneanțu Nicolae de la Goș, care a fost un bun sprijin al lucrării Evangheliei, apoi fratele Ciovec Achim, care mai mulți ani a fost diaconul bisericii din Vasiova. Până în anul 1955, bisericile au fost slujite de păstorii din împrejurim, fratele Iosif Sărac fiind primul păstor baptist din localitatea Bocșa. Anul 1962 este cunoscut ca anul arondării bisericilor baptiste. Astfel, Biserica Baptistă din Bocșa Română este desființată, rămânând să funcționeze doar Biserica din Bocșa Vasiovei, pe strada Tudor Vladimirescu, cu 100-120 de membri. Fratele Pop Alexandru din Vasiova a pus la dispoziția bisericii câteva încăperi care au fost amenajate pentru rugăciune în strada Horia numărul 5. După plecarea fratelui Sărac, în 1964, biserica a rămas aproape un an și jumătate fără păstor. În anul 1957 este înființată orchestra prin dirijorul Basa de la Timișoara, care îi învață să cânte la instrumente. Apoi se retrage și rămân ca dirijori Balosin Ioan și Tizmănaru Ioan. În anul 1962 s-a înființat și corul mix, dirijat de fratele Potoceanu Pavel din Naideș. Și apoi din 1963 până în 1988 rămâne dirijor Chisăliță Gheorghe de la Doclin, ajutat de Gropșan Ion și mai târziu de Micle Aurel. În vara anului 1965 vine la Bocșa Poleanu Gheorghe, păstor până atunci la Sebiș, județul Arad, care va păstori această biserică pentru aproape 20 de ani. Venind la Bocșa a început lucrarea cu mare elan. A păstorit biserica cu grijă, dragoste și încredere în promisiunile lui Dumnezeu. A lucrat continuu pentru răspândirea Evangheliei. Serviciile divine se țineau în continuare în casa lui Pop Ioan din strada Horia numărul 5, care a pus la dispoziție 3 camere, ulterior fiind dărâmate zidurile despărțitoare și construindu-se un baptister. Cum numărul credincioșilor creștea în fiecare an, acest loc era tot mai neîncăpător. De aceea mulți frați trebuiau să stea în curte, oferind locurile lor oaspeților și prietenilor ce veneau la închinare. În anul 1975 s-a început zidirea noii case de rugăciune. Lucrarea a fost terminată într-un timp uimitor de scurt, o lună și jumătate, prin munca de dimineață până seara, cu participarea tuturor fraților. Vestea a ajuns la urechile autorităților care n-au contenit în a trimite amenzi bisericii și păstorului, precum și decizia de demolare a noii construcții. Dar au fost nevoiți să renunțe, deoarece credincioșii înconjurau clădirea plângând și rugându-i să nu o demoleze. 2 securiști au invitat 3 persoane la secretara județului. Au mers Fercoci Nicolae, Lighezan Ion, Marișescu Ion. Discuțiile au durat o oră, timp în care s-au dus multe amenințări asupra bisericii. Printre altele i-au întrebat: dacă vă dărâmăm biserica, nu vă veți răzbuna pe noi? Lighezan Ioan, călăuzit de Duhul Domnului, a spus să știți că noi nu ne vom răzbuna, dar să nu ajungă mânia lui Dumnezeu peste dumneavoastră. Peste câteva zile, în noaptea de 12 spre 13 noiembrie 1975, printr-o hotărâre greu de înțeles, autoritățile locale au venit cu un taft și cu câțiva oameni și au demolat clădirea nou construită. Așa a început una dintre cele mai grele perioade din viața bisericii din Bocșa.
Începând cu această zi, multe săptămâni la rând, frații și surorile veneau și plângeau lângă dărâmăturile casei Domnului, asemeni evreilor la zidul plângerii. Mânia lui Dumnezeu nu a întârziat să se arate, astfel cuvintele lui Lighezan Ioan au început să se împlinească. Îngrozite și pline de frică, autoritățile au trimis pe inspectorul teritorial al cultelor să spună bisericii să nu mai blesteme pe cei ce au demolat casa de rugăciune. Frații au răspuns: noi nu blestemăm, dar Dumnezeu nu se lasă să fie batjocorit. În cele din urmă, autoritățile au acordat autorizația de construire pentru ridicarea unei noi clădiri în strada Horia numărul 14. Prin efortul susținut al bisericii și ajutorul financiar din partea altor biserici, noul lăcaș de închinare a fost terminat în 6 luni. În septembrie 1977 are loc sărbarea de dedicare a noii clădiri în slujba Domnului. În primăvara anului 1978, Ionescu Valentin a înființat corul de copii, lucrare care a fost continuată de sora Mirela Boldiș și fratele Sabin Tofan. Luna august 1978 marchează începutul fanfarei bisericii, sub instruirea lui Olar Teodor din Timișoara. Mai târziu, conducerea acesteia și a orchestrei, fiind preluată de fratele Laiu Aurel, sub a cărui îndrumare mai multe generații de copii vor învăța să-L laude pe Domnul cu instrumentele. La începutul anilor 1980, fratele Doru Pele va forma un cor de tineri, lucrare care va fi preluată la începutul anilor 90 de către fratele Daniel Ionescu. În această perioadă încep să aibă loc tabere de tineret în care foarte mulți tineri au ajuns să-L cunoască pe Dumnezeu. În anul 1980, biserica avea 415 membri și 250 de aparținători. După plecarea lui Băleanu Gheorghe în 1982, biserica este păstorită de fratele Ilie Tinco, dar nefiind ordinat, slujește împreună cu fratele Băleanu până în 1985. La 23 iunie 1985 este ordinat într-un climat de sărbătoare la care a participat întreaga biserică împreună cu mulți oaspeți și prieteni. Fratele Ilie Tinco a inițiat și organizat săptămâni speciale de evangelizare, pe lângă serviciile duminicale. Evangelizarea a început să dea rezultate, așa că la o săptămână de evangelizare au fost și 50-60 de suflete care s-au hotărât pentru Domnul. În fiecare an au loc câte 2 botezuri nou-testamentare. În anul 1986 au fost 3 botezuri, iar anul 1987 a fost cel mai rodnic an din istoria bisericii. Au avut loc 4 botezuri cu un total de 96 de suflete care l-au mărturisit pe Hristos ca mântuitor al lor. În anul 1987 sunt ordinați ca diaconi frații Avram Petru, Marișescu Ilie, Aurel Miclea. În anul 1987 Sporea Gheorghe, iar în 1989 Daniel Bărnuț merg la seminarul din București. Astăzi fratele Ghiță Sporea slujind biserica din Jamul Mare, iar fratele Daniel Bărnuț biserica numărul 1 din Reșița. Căderea comunismului a adus speranță pentru dezvoltarea lucrării lui Dumnezeu. Anul 1992 marchează reînființarea Bisericii Baptiste din Bocșa Română, care se întâlnea în căsuța de pe strada Bistriței. Din iunie până în noiembrie 1992, biserica a trebuit să se mute cu închinarea în curtea și casa familiei Lidia și Aurel Miclea. Din noiembrie 1992, timp de 2 ani, biserica a funcționat în casa fratelui Tică Stanciu. În anul 1994 debutează șantierul noii case de rugăciune în Bocșa Română, care se va finaliza în 2002. Data de 4 noiembrie 1994 reprezintă data inaugurării anexei nou construite, în care biserica se închină până în 21 martie 2002. Casa de rugăciune a fost construită prin efortul credincioșilor baptiști din Bocșa, din țară și din străinătate, coordonatorul șantierului fiind fratele Ghiță Coroiu. Inaugurarea a avut loc în 24 martie 2002 în prezența unei numeroase asistențe. În anii 90 sunt oficiate botezuri cu un număr considerabil de candidați, lucrarea bucurându-se de propășire. În septembrie 1997 este organizată sărbătoarea de 20 de ani de la rezidirea casei de rugăciune. În anul 1999 sunt ordinați ca lucrători frații Pavel Franț și Anca Octavian. Iar în anul 2000, Biserica Harul deschide orfelinatul Casa Tabita. Ia o ființă grădiniță creștine în incinta bisericilor. În 1992, în Bocșa Vasiova, în 1997, în Bocșa Română.
Lucrarea baptistă din Bocșa, datorită extinderii, avea nevoie încă din anii 90 de încă un pastor. În luna mai 2003 este ales păstor fratele Petru Nedved, originar din Orșova, care, fiind gata să-i ajute pe alții, aduce înviorare lucrării. În 13 ianuarie 2005, fratele Ilie Bledea este ordinat ca păstor la Biserica Emanuel. Condițiile în care lucrarea baptistă a luat ființă și s-a dezvoltat nu au fost ușoare, dar credincioșii, prin tot ce au făcut, au dat dovadă de hotărâre, fermitate, râvnă și un zel deosebit pentru ca mesajul lui Dumnezeu să fie transmis mai departe oamenilor care nu-L cunosc pe Hristos și multe suflete să fie câștigate pentru împărăția lui Dumnezeu.